În zilele când Emilia era doar o fetiță, cu părul ciufulit și cizmele pline de noroi, lumea ei se rezuma la micuța fermă de la marginea Brașovului și la sunetele tainice ale pădurii care înconjura proprietatea. Copilăria ei se scurgea liniștită printre grădinile de legume ale bunicii și jocurile de avați ascunselea pe care le improviza singură în hambarele pline de fân. Într-o după-amiază toridă de vară, când soarele se lăsa obosit peste dealurile Transilvaniei, curiozitatea tăcută a fetei a fost stârnită de un sunet neobișnuit. Era un geamăt înăbușit care părea să vină din colțul cel mai întunecos al hambarului. Emilia, cu inima bătându-i ca o tobă mică în piept, a urmat sunetul cu pași precauți, frunzele uscate foșnind sub tălpile ei mici. Acolo, în umbra răcoroasă a grinzilor de lemn vechi, a descoperit o priveliște care i-a întors sufletul pe dos. Un pui de lup stătea ghemuit, cu laba din spate prinsă într-un laț de sârmă ruginită. Ochii săi mari și albaștri se uitau la ea cu o durere atât de profundă, încât Emilia a simțit cum lacrimile îi umplu ochii. Fără să scoată un sunet, fetița și-a umplut mâinile cu tot curajul pe care îl avea și a eliberat cu grijă fragmentul de fier care îi rănise creatura. Lupul nu a încercat să fugă, ci a rămas acolo, tremurând ușor, privind-o cu o recunoștință care părea să vorbească mai mult decât miile de cuvinte. În zilele care au urmat, Emilia a devenit o adevărată îngeră păzitoare. Îl hrănea pe lupu, așa îi spusese ea, cu firimituri de pâine și apă călduță, ascunzându-l de părinți și vecini într-un grajd părăsit plin de fân. Fata îi vorbea încet în timp ce îi curăța rana, ca și cum vocea ei ar fi avut puterea de a vindeca totul. "Nu-ți fie frică, lupu," îi șoptea ea, mângâindu-i blana aspră. "Eu am grijă de tine. Nimeni nu te va mai răni." Animalul părea să înțeleagă fiecare cuvânt. Își înclina capul când ea vorbea și îi lăsa să-i atingă labele fără să se opună. Era o legătură atât de specială încât Emilia se simțea ca într-o poveste fermecată, unde ea era prințesa și lupul era prietenul ei cel mai fidel. Zilele se transformau în săptămâni, iar încrederea dintre ei creștea asemenea plantelor din grădină după o ploaie binefăcătoare. Emilia îi povestea despre visele ei, despre temerile ei mici de copil, despre speranțele pe care le purta în suflet. Lupul o asculta cu atenție, ochii lui albaștri reflectând o înțelepciune care părea să depășească vârsta lui fragedă. Totul părea perfect în micul lor univers secret, până în dimineața, când Emilia a împlinit 10 ani. Se îndreptase spre grajd cu inima plină de bucurie, gândindu-se să-i facă o surpriză lui lupu cu o bucată de tort de la petrecerea ei. Dar când a deschis ușa, a găsit doar paiele împrăștiate și un gol dureros acolo unde obișnuia să îl găsească pe prietenul ei. Lupul dispăruse în liniștea unei nopți de lună nouă, lăsând în urmă doar urmele sale adânci în pământul moale. Emilia a căutat peste tot, prin pădure, pe dealuri, în fiecare ungher al proprietății, dar nu a mai găsit nicio urmă a lui. Era ca și cum ar fi fost doar un vis frumos care se terminase prea repede. Fetița s-a întors acasă cu sufletul frânt, iar bunica ei a găsit-o plângând în fân. Bătrâna femeie, cu ochii ei înțelepți și mâinile încărcate de experiență, a luat-o în brațe și i-a explicat cu blândețe: "Dragă Emilia, creaturile sălbatice aparțin pădurii. Lupul s-a întors acasă, la familia lui. Tu i-ai dat ceea ce avea nevoie, dragoste și grijă, și acum el este liber să trăiască așa cum este firesc." Dar Emilia nu se putea consola. În nopțile care au urmat, rămânea trează ascultând sunetele pădurii, sperând să audă un urlet familiar care să-i spună că lupul nu a uitat-o. Uneori, în depărtare, îi părea că aude ecouri care îi făceau inima să tresară de speranță. Cu timpul, durerea s-a transformat într-o amintire caldă, iar povestea lui lupu a devenit partea cea mai prețioasă din copilăria ei. Emilia a crescut purtând în suflet convingerea că dragostea adevărată nu dispare niciodată, ci doar se transformă în ceva mai mare, mai profund. Anii au trecut, iar fetița cu părul ciufulit s-a transformat într-o tânără frumoasă cu ochii verzi ca pădurile Carpaților. Dar amintirea lui lupu a rămas vie în inima ei, ca o flacără care nu se stinge niciodată. Uneori, când vântul bătea prin copacii din jurul casei, Emilia credea că aude un urlet distant, iar inima îi bătea mai tare cu speranța unei întâlniri care părea imposibilă, dar pe care o dorea mai mult decât orice în lume. Timpul s-a scurs ca un râu liniștit, iar Emilia s-a transformat dintr-o fetiță visătoare într-o tânără femeie,
cu privirea încărcată de amintiri și inima plină de dor. La 25 de ani, ea trăia în București, lucrând ca bibliotecară într-o instituție prestigioasă, înconjurată de cărți și tăcere, dar întotdeauna cu gândul la pădurea din copilărie. Orășelul Râșnov, cuibărit între zidurile medievale și pădurile seculare, îi oferea puțin mai mult decât amintiri și legende. Numele Emiliei devenise aproape o șoaptă printre familiile care încă mai cultivau grădinile și creșteau păsări. Se spunea că lupul din pădure nu fusese niciodată o fiară sălbatică obișnuită, ci un gardian de neclintit care proteja pe cei ce îi arătau bunătate. Vestea că bunica ei se îmbolnăvise grav a ajuns la Emilia într-o dimineață plină de ceață, când toamna își făcea simțită prezența în București. Bătrâna femeie, care îi fusese mentor și prietenă cea mai bună, se stingea încet, ca o lumânare care își consumă ultimele picături de ceară. Emilia și-a luat concediu și s-a întors acasă pentru a-și petrece ultimele clipe cu bunica. Au fost 2 săptămâni pline de povești, plânsete liniștite și mărturisiri despre secretele familiei. Bunica îi povestea despre strămoșii lor, despre legăturile speciale pe care le avuseseră cu creaturile pădurii, despre o moștenire care trecea din generație în generație doar prin femeile familiei. "Dragă Emilia," îi spunea bătrâna cu vocea tremurândă, "tu ești aleasă să continui ceea ce am începuit eu și bunica mea înainte de mine. Pădurea își va cere drepturile, iar tu vei ști ce să faci când momentul va veni." Când bunica și-a dat ultima suflare într-o noapte liniștită de noiembrie, Emilia a simțit că o parte din ea pleacă pentru totdeauna. Dar testamentul bătrânei i-a adus o surpriză neașteptată. Îi lăsa întreaga fermă cu condiția să se întoarcă și să locuiască acolo cel puțin 1 an. Era o provocare pe care Emilia nu se aștepta să o primească. Viața ei din București era ordonată, previzibilă, sigură, dar gândul la ferma din copilărie, la locurile unde fusese cu adevărat fericită, o făcea să tresară de emoție. După înmormântare, Emilia s-a plimbat prin casa goală, atingând obiectele care îi aduceau aminte de bunica. În pivnița casei a descoperit o cufăr vechi din lemn, plin cu scrisori și documente pe care nu le văzuse niciodată. Printre ele a găsit un jurnal scris de mâna bunicii, cu o caligrafie încă fermă din tinerețea ei. Paginile vorbeau despre lupi solitari care, odată îngrijiți de mâini umane, nu se mai adaptau complet la viața sălbatică. Erau înregistrări despre o stirpe rară și solitară, născută în adâncurile celor mai îndepărtate păduri ale Carpaților. Bunica descria întâlniri magice cu aceste creaturi, momente în care granița dintre om și natură dispărea complet. Cel mai șocant dintre toate era o fotografie galbenă de timp, pe care o recunoștea pe bunica ca pe o tânără femeie, stând lângă un lup alb cu ochii albaștri. Pe spatele fotografiei, cu cerneala decolorată, era scris: "Eu și Albus, vara lui 1962. Unele legături nu se întrerup niciodată. Emilia a simțit cum inima îi bate mai tare. Era posibil ca întâlnirea ei cu lupul să nu fi fost o coincidență, ci parte dintr-o tradiție de familie pe care nu o cunoștea. Gândurile îi clocoteau în minte ca un râu în creștere, aducându-i aminte de toate momentele când se simțise diferită, conectată cu natura într-un mod pe care nu îl putea explica. Decizia de a se întoarce la fermă s-a luat aproape de la sine. Emilia și-a dat demisia din București și-a împachetat puținele bunuri și s-a întors la Râșnov într-o după-amiază cenușie de octombrie. Bagajele ei constau în câteva cutii cu fotografii îngălbenite, haine și un aragaz pe gaz uitat în subsol, ale cărui flăcări păreau, uneori, să imite urletul îndepărtat al unui lup. Casa o întâmpina cu o atmosferă amestecată de nostalgie și mister. Totul era la fel ca în copilărie, dar în același timp totul părea diferit, ca și cum locuința ar fi respirat cu o viață proprie. Emilia și-a petrecut prima zi curățând și aranjând, încercând să facă casa din nou locuibilă. Seara, când s-a așezat pe terasa din spate, cu o cană de ceai fierbinte, privind către pădurea care se întindea ca o mare verde închis în fața ei, a simțit o senzație stranie. Era ca și cum cineva o privea din umbra copacilor, o prezență familiară care îi făcea părul de pe ceafă să-i se ridice de emoție. Vântul din seara aceea părea să poarte cu el ecouri din trecut și Emilia s-a găsit șoptind în întuneric: "Lupu, ești tu acolo?" Dar pădurea a rămas tăcută, păstrându-și secretele pentru o altă noapte, o altă întâlnire care părea să se pregătească în tăcerea plină de promisiuni a nopții transilvanene.
Primele nopți la fermă au fost marcate de o neliniște pe care Emilia nu o mai experimentase niciodată. În tăcerea absolută a câmpiei, se trezea înconjurată de frisoane, auzind urlete care veneau din toate direcțiile, dar care nu ajungeau niciodată la urechile celor care pernoactau în sat. La început, și-a spus că era doar imaginația ei, oboseala de la mutare și emoțiile provocate de reîntoarcerea în locurile copilăriei. Dar pe măsură ce nopțile se succedau, sunetele deveneau din ce în ce mai clare, mai insistente, ca și cum cineva ar fi încercat să îi transmită un mesaj pe care ea nu reușea să îl descifreze. Într-o dimineață, când se îndreptă spre curte pentru a reconecta curentul electric la grajd, Emilia a descoperit ceva care i-a întors lumea cu susul în jos. Urme enorme și adânci marcau noroiul proaspăt așezat în jurul hambarului. Erau mult prea mari pentru a aparține unui câine, iar forma lor era familiar de neclintit. Senzația de déjà vu se amesteca cu o undă de teamă, dar și cu o emoție pe care nu o înțelegea complet. Era ca și cum lupul nu o părăsise niciodată cu adevărat, ci rămăsese să rondeze în jurul proprietății cu ochii invizibili, veghindu-i somnul și paza. Nu poate fi, își spunea Emilia cu voce tare, ca și cum ar fi vrut să se convingă pe ea însăși. Au trecut atâția ani și apoi lupii nu trăiesc atât de mult, dar în adâncul inimii știa că ceea ce trăia nu avea nicio legătură cu logica obișnuită. Jurnalul bunicii vorbea despre lupi cu viață mai lungă decât a celorlalți, despre legături care transcendeau timpul și spațiul, despre o magie veche care se transmitea prin sânge. În săptămânile următoare, evenimentele ciudate au devenit parte din rutina ei zilnică. Într-o noapte, s-a trezit cu o zgârietură inconfundabilă pe antebraț, îngrijit spălată cu apă rece, deși nu avea amintirea cum se făcuse marca. Rana nu era dureroasă, ci dimpotrivă, părea să emane o căldură blândă, ca și cum ar fi fost o binecuvântare, în loc de o rană. Urcând la mansardă pentru a salva o cutie cu ustensile ruginite, simțea dintr-o dată scândurile rângând sub picioare, ca și cum cineva sau ceva ar fi urmărit fiecare pas al ei. Sunetele nu erau amenințătoare, ci mai degrabă protectoare, ca și cum o prezență nevăzută s-ar fi asigurat că este în siguranță. Examinând lacul de la marginea opusă a casei, a observat că întinse zone de vegetație erau ofilite în semicercuri perfecte, dezvăluind că ceva greu și necunoscut se apropia de apă în revărsatul umed al zorilor. Florile nu erau pur și simplu călcate, ci păreau să fi fost atinse de o forță care le extragea viața fără să le rănească. Aceste descoperte o fascină și o înspăimântă în același timp. Emilia a început să țină un jurnal propriu, notând fiecare eveniment straniu, fiecare semn care îi sugera că nu era singură la fermă. Paginile se umpluseră rapid cu observații care păreau să aparțină unui roman fantastic, nu vieții reale. Într-o seară, în timp ce citea pe terasa din spate, a auzit pentru prima dată un sunet care i-a făcut inima să se oprească. Era un urlet lung și melancolic, atât de familiar încât lacrimile i-au umplut ochii fără să își dea seama. Nu era un urlet amenințător, ci un cântec al dorul, o chemare care părea să spună: "Sunt aici, nu te-am uitat, lupu?" a șoptit ea în întuneric, ridicându-se de pe scaun și privind către linia copacilor. "Chiar ești tu?" Răspunsul a venit sub forma unei liniști profunde, urmată de foșnetul frunzelor, ca și cum vântul ar fi purtat cu el o confirmare pe care inima ei o înțelegea, chiar dacă mintea încă se îndoia. De atunci, conversațiile ei cu noaptea au devenit o obișnuință. Stătea pe terasă până târziu, povestind către pădurea întunecată despre viața ei din București, despre cărțile pe care le citise, despre dorurile și temerile care o căutau, și întotdeauna, în răspuns, venea acel urlet distant, ca o confirmare că cineva o asculta, cineva care înțelegea fiecare cuvânt. Într-una din aceste nopți, și-a dat seama de ceva care a schimbat totul. Urletele nu veneau de pe dealuri, ci din imediata apropiere a casei. Cineva era mult mai aproape decât își imaginase. Această revelație o umplu de o bucurie amestecată cu teamă, pentru că știa că ceea ce se întâmpla era de-a dreptul imposibil și totuși era atât de real încât nu putea fi negat. Seara aceea, în loc să intre în casă, Emilia a rămas pe terasă până la primele ore ale dimineții, privind către umbra copacilor și simțind că se apropiază momentul unei întâlniri care îi va schimba viața pentru totdeauna. Salvarea pentru anxietatea crescândă a Emiliei
A venit din partea lui Dorel, vărul ei cu privirea precaută și promisiunile înțelegătoare de a o ajuta la restaurarea grajdului. Dorel era cu 3 ani mai mare decât ea, un bărbat solid și practic, care își câștiga existența ca constructor în Brașov, dar care își petrecea weekendurile ajutând rudele la diverse proiecte. Emilia se bucura de compania lui, pentru că prezența lui o făcea să se simtă mai ancorată în realitate. Când era singură, gândurile și experiențele ei păreau să plutească în zona fantasticului, dar conversațiile cu Dorel o aduceau înapoi la treburile concrete, la planurile pentru renovare, la aspectele practice ale vieții la țară. "Ești sigură că vrei să stai aici pe timp de iarnă?" o întreba el, ciocanul în mână, în timp ce repara o scândură ruptă. "Iernile sunt aspre în zonă și casa asta are nevoie de multă muncă pentru a fi complet locuibilă." "Da, sunt sigură," răspundea Emilia, privind către pădurea care se întindea în fața lor. "Simt că aparțin aici. E ca și cum locul ăsta m-ar fi așteptat să mă întorc." Dorel se oprea din muncă și o privea cu o expresie ciudată, o combinație între îngrijorare și ceva ce părea să fie supărare. Era o tensiune subterană pe care Emilia nu o înțelegea complet, dar pe care o simțea de fiecare dată când vorbeau despre copilărie sau despre bunica. Totul se schimba dramatic când Emilia menționa numele de Lupu. De fiecare dată când povestea despre prietenul ei din copilărie, Dorel își strângea buzele și își întoarcea privirea. Era o reacție atât de puternică încât devenea imposibil de ignorat. "Dorel, ce se întâmplă?" l-a întrebat într-o zi, când el s-a oprit brusc din muncă la auzul numelui. "De ce te comporți așa când vorbesc despre Lupu?" Vărul ei a pus ciocanul jos și s-a așezat pe o scândură, privind către pământ. Pentru câteva minute, tăcerea dintre ei a fost atât de densă încât Emilia putea să audă fiecare foșnețeală din pădurea din apropiere. "Pentru că nu era doar al tău," a spus el în sfârșit, cu vocea încărcată de o amărăciune veche. "Eu l-am găsit primul. Eu am fost cel care a adus hrană pentru el înainte să ajungi tu acolo." Revelația a lovit-o pe Emilia ca un fulger. "Ce vrei să spui?" "Era într-o dimineață de sâmbătă," a continuat Dorel, întorcându-și privirea către ea pentru prima dată. "Aveam 8 ani și exploram hambarele. L-am găsit prins în laț și l-am eliberat. Am început să am grijă de el, să-i aduc mâncare în fiecare zi. Dar apoi ai apărut tu." Emilia a simțit cum lumea se clătina în jurul ei. Toate amintirile ei cele mai prețioase, toate momentele pe care le credea unice și speciale, păreau să se transforme într-o poveste complet diferită. "De ce nu mi-ai spus niciodată?" "Pentru că bunica ta mi-a interzis," a răspuns Dorel cu o durere în voce care o surprindea. "Mi-a spus că Lupu te-a ales pe tine, că eu eram prea mare și prea brusc pentru el. Mi-a spus să te las să ai grijă de el, că așa era mai bine pentru toți." Acum Emilia începea să înțeleagă tensiunea care existase întotdeauna între Dorel și bunica ei. Bărbatul continua să vorbească, cuvintele curgându-i ca o apă care găsise în sfârșit o spărtură în baraj. "Bunica ta avea secretele ei, Emilia. Cred că m-a exclus din cauza că eram bărbat. Toate acele povești despre legături speciale cu animalele, toate acele tradiții, păreau să fie rezervate doar femeilor din familie. Eu am fost lăsat deoparte, ca și cum nu aș fi fost destul de bun pentru a fi inclus în misterele familiei." Emilia l-a privit cu o compasiune nouă. Își dădea seama că durerea lui Dorel nu era doar despre Lupu, ci despre sentimentul de a fi fost exclus din ceva care părea important și magic. Era o rană veche care nu se vindecase niciodată complet. "Îmi pare rău, Dorel," și-a spus ea, întinzând mâna să îi atingă umărul. "Nu știam. Dacă aș fi știut, n-ar fi schimbat nimic," a răspuns el, dar vocea lui era mai blândă acum. "Lupu te-a ales pe tine. Asta era evident chiar și atunci. Cu mine era precaut, distant. Cu tine era complet diferit." Conversația aceasta i-a adus mai aproape decât fuseseră vreodată. Dorel continua să vină să o ajute la renovări, dar acum între ei exista o onestitate nouă. El nu mai schimba subiectul când ea menționa evenimente ciudate din jurul casei, iar uneori chiar o întreba dacă mai aude urletele nocturne. "Le aud și eu," i-a mărturisit într-o zi. "Când lucrez târziu aici, aud sunete care vin din pădure. Nu sunt ca urletele obișnuite ale lupilor. Sunt diferite, mai profunde, mai încărcate de emoție." Această mărturisire a lui Dorel a validat experiențele Emiliei într-un mod pe care nu se aștepta să îl primească. Nu era doar imaginația ei, nu era doar nostalgia copilăriei. Ceva real se întâmpla în jurul fermei
ceva care avea legătură cu trecutul lor comun și cu secretele pe care bunica le păstrase. Dar Emilia nu știa încă că mărturisirile acestea, făcute cu bună credință lui Dorel, urmau să se întoarcă împotriva ei într-un mod pe care nu îl putea anticipa. Pentru că durerea veche a exclusei făcea ca vărul ei să căuteze modalități de a-și recâștiga importanța pierdută, chiar dacă asta însemna să pună în pericol siguranța a ceea ce era cel mai prețios pentru ea. În Râșnov, puțini oameni trezeau atât de mult respect și teamă ca Alex Popescu, vânătorul veteran care se făcea cunoscut în toată regiunea pentru abilitățile lui extraordinare. Era un bărbat în jur de 50 de ani, cu părul cenușiu și ochii de culoarea stelei, care putea să urmărească orice animal prin cele mai dense păduri ale Carpaților. Alex își câștiga existența organizând vânători pentru turiști bogați din străinătate, dar adevărata lui pasiune era să captureze animalele rare sau considerate periculoase. Casa lui era plină cu trofeele unei cariere îndelungate, coarne de cerb, blănuri de urs și chiar câteva fotografii cu lupi pe care îi capturase pentru parcurile naturale. Când Dorel l-a întâlnit pe Alex într-o seară la cârcuma din centrul satului, conversația lor a luat o întorsătură care avea să schimbe totul. Dorel, încă frământat de revelațiile despre trecutul său cu lupul și de sentimentul că fusese exclus din secretele familiei, a început să vorbească despre experiențele ciudate de la ferma Emiliei. "Sunt sigur că e ceva neobișnuit în pădurea aceea," spunea Dorel cu paharul de țuică în mână. "Aud urlete care nu seamănă cu nimic cunoscut și urmele, Alex, sunt urme atât de mari încât par să aparțină unei creaturi ieșite din legendele vechi." Ochii lui Alex s-au aprins cu un interes pe care Dorel nu îl anticipase. Vânătorul se aplecă înainte, privind cu atenție la Dorel. "Îmi poți descrie urmele, mărimea, forma, adâncimea lor?" Dorel a descris în detaliu ceea ce văzuse, iar cu fiecare cuvânt, expresia lui Alex devenea din ce în ce mai concentrată. Vânătorul avea o memorie fotografică pentru urmele animalelor și ceea ce auzea îl fascina și îl îngrijora în același timp. "În câți ani de vânătoare am văzut doar odată urme similare," a spus Alex, vocea lui scăzută la un șoapt conspirativ. "Era în munții din nord, în urmă cu vreo 10 ani. Un lup alb de mărime extraordinară, cu comportament complet atipic. L-am urmărit săptămâni întregi, dar era ca și cum ar fi știut exact unde să se ascundă." Dorel simțea cum inima îi bătea mai tare. Ce s-a întâmplat cu el? A dispărut ca fumul, dar înainte de asta am descoperit că avea o legătură specială cu o familie din zonă. Veteranul din sat mi-a povestit despre o bătrână care crescuse un pui de lup și care pretindea că animalul se întorsese să o viziteze în fiecare an. Credeam că sunt povești de bătrâni, până când am văzut cu ochii mei. Conversația continuă până târziu în noapte, iar Alex extragea din Dorel tot mai multe detalii despre ferma Emiliei, despre comportamentul ei ciudat din ultima vreme, despre nopțile în care stătea pe terasă și părea să vorbească cu pădurea. "Crezi că ar putea fi același animal?" întreba Dorel, deși în adâncul inimii știa deja răspunsul. "Lupii albi cu dimensiuni neobișnuite sunt extrem de rari," răspundea Alex. "Și dacă există într-adevăr o legătură între acest animal și familia ei, ei bine, asta ar face capturarea lui încă mai valoroasă." Cuvântul capturare l-a făcut pe Dorel să tresară. "Vrei să-l capturezi?" Dorel, un lup cu caracteristici atât de speciale, ar fi de un interes științific imens. Institutul de Zoologie din București ar plăti o sumă considerabilă pentru a-l studia. Și dacă este într-adevăr un exemplar unic, ar fi o crimă să-l lăsăm să dispară fără să aflăm mai multe despre el. Alex vorbea cu pasiunea unui adevărat naturalist, dar Dorel simțea că sub superficie exista ceva mai mult decât interesul științific. Era o ambiție, o dorință de a demonstra că el putea să realizeze ceea ce alți vânători nu reușiseră. Dar cum ai putea să-l găsești? Emilia nu ar fi niciodată de acord să... Emilia nu trebuie să știe nimic despre asta, l-a întrerupt Alex. De fapt, ar fi mai bine dacă ea ar continua să facă exact ce face acum. Comportamentul ei pare să îl atragă. Cu răbdare și tehnicile potrivite, îl pot captura fără să-i facă rău nici lui, nici ei. Dorel se simțea prins între două loialități. Pe de o parte, iubea familia și nu voia să-i facă rău Emiliei. Pe de alta, partea lui, care fusese exclusă din secretele familiei, era tentată de ideea de a fi în sfârșit cel care avea controlul situației. "Ce ai nevoie de la mine?" întreba el, deși își dădea seama că punerea acestei întrebări
însemna că deja luase o decizie. Informații. Când vine și pleacă ea din casă, care sunt rutinele ei, când sunt momentele în care lupul este cel mai probabil să apară. Și poate să îmi permiți să instalez câteva camere de urmărire în copacii din jurul proprietății. Planul lui Alex era elaborat și plin de detalii tehnice. El avea experiența și echipamentul necesar pentru a pune în aplicare o operațiune de capturare care să nu-i facă rău animalului. Vorbea despre trambuline cu tranquilizant, despre capcane de captură vii, despre tehnici care erau folosite în parcurile naționale pentru relocarea animalelor. Gândește-te bine, Dorel, i-a spus Alex la sfârșitul serii. Asta ar putea fi șansa noastră de a contribui cu ceva important la știință. Și cine știe, poate că în sfârșit vei primi recunoașterea care ți se cuvine pentru rolul tău în această poveste. Dorel s-a întors acasă cu mintea într-o vâltoare de gânduri contradictorii. Știa că ceea ce planifica Alex nu era în mod necesar rău, dar simțea și că traduce încrederea Emiliei. Totuși, atracția de a fi în sfârșit important, de a fi cel care deține informațiile valoroase, era prea puternică pentru a fi ignorată. În următoarele zile, Dorel a început să observe mai atent rutinele Emiliei, să-i pună întrebări subtile despre obiceiurile ei, să afle când pleacă în sat pentru cumpărături. Fiecare detaliu pe care îl strângea era transmis lui Alex, care îl felicita și îl făcea să se simtă important și apreciat. Dar ceea ce nu știa Dorel era că informațiile lui erau transmise mai departe, către alte persoane care aveau planuri mult mai puțin inocente decât studiul științific, iar cursa pentru capturarea lui lupu avea să devină mult mai periculoasă și mai complicată decât își imaginase oricare dintre ei. Singurul refugiu emoțional al Emiliei în mijlocul tuturor acestor evenimente ciudate a apărut în persoana lui Radu Marinescu, veterinarul satului. Era un bărbat în jur de 30 de ani, cu o privire blândă și mâinile sigure ale cuiva care și-a dedicat viața îngrijirii animalelor. Cunoscut pentru că îndepărta țepii din brațele bătrânilor și avea grijă de miei orfani, Radu avea o reputație de om compasionat și înțelept. Emilia îl întâlnise pentru prima dată când adusese o pisică bolnavă găsită în ograda ferme. Radu o primise în clinica lui mică, dar bine organizată, și în timp ce examina animalul, a început o conversație care i-a revelat o inteligență și o sensibilitate pe care Emilia nu se aștepta să le găsească într-un sat mic. Ați locuit mult timp în București?" întreba el, în timp ce îi administra pisicii un tratament ușor. 8 ani, răspundea Emilia, dar am crescut aici, cu bunica mea. M-am întors pentru a prelua ferma. Îmi amintesc de bunica dumneavoastră, spusese Radu cu un zâmbet cald. Era o femeie extraordinară. Avea o înțelegere a animalelor pe care puțini oameni o posedă. De multe ori mă întrebam unde învățase atât de multe lucruri. Această remarcă a aprins curiozitatea Emiliei. Ce fel de lucruri? Cunoscuțe vechi despre vindecarea animalelor, despre comportamentul lor, despre modul în care să te apropii de creaturile sălbatice fără să le sperii. Odată a adus o vrabie cu aripa ruptă și știa exact cum să o îngrijească, parcă ar fi fost un veterinar cu diplome. Din această întâlnire a început o prietenie care i-a oferit Emiliei primul sprijin real pe care îl avea de când se întorsese la fermă. Radu venea adesea să o viziteze, aducându-i medicamente pentru animalele din ogradă sau pur și simplu să stea de vorbă pe terasa din spate, privind către pădurea care părea să ascundă atâtea secrete. Într-o după-amiază de noiembrie, când cerul era încărcat cu norii cenușii ai unei furtuni care se apropie, Emilia s-a hotărât să-i povestească lui Radu despre experiențele ei neobișnuite. A început cu prudență, testând reacțiile lui la povestiri mai puțin dramatice, dar încurajată de răspunsurile lui înțelegătoare, a ajuns să-i spună totul despre lupul din copilărie, despre urletele nocturne, despre urmele din curte. Știu că sună nebunesc, a spus ea, privind către pământ, dar jur că nu îmi imaginez lucrurile astea. Radu a stat în tăcere pentru câteva minute, privind către pădurea care se întindea în fața lor. Când a vorbit în sfârșit, vocea lui era plină de o compasiune pe care Emilia nu se aștepta să o primească. Nu sună deloc nebunesc, a spus el încet. În toți anii de practică veterinară, am văzut legături între oameni și animale care depășesc orice explicație științifică. Și apoi, în zonele ca aceasta, unde tradițiile sunt vechi și puternice, se întâmplă lucruri pe care știința modernă nu le poate explica încă. Crezi cu adevărat că lupul ar putea să fie încă în viață?
Lupii pot trăi până la 15, chiar 16 ani în condiții bune, a răspuns Radu gânditor. Și dacă este într-adevăr un exemplar special, cum sugerează jurnalul bunicii tale, este posibil să aibă o longevitate neobișnuită. Conversația aceasta i-a adus Emiliei o ușurare pe care nu o mai simțise de săptămâni. În sfârșit, avea pe cineva cu care putea să vorbească deschis, cineva care nu o privea ca pe o nebună când povestea despre experiențele ei extraordinare. Dar pentru Radu, situația era mult mai complicată decât lăsa să se vadă. Ca veterinar oficial al comunei, avea obligația de a raporta autorităților orice animal sălbatic care ar putea reprezenta un pericol pentru comunitate. De asemenea, etica profesională îl îndemna să captureze orice fiară care amenința răundurile locale. În același timp, simțea o empatie profundă pentru Emilia și pentru povestea ei. O cunoștea pe fata aceea care plângea în fân cu mulți ani în urmă și vedea în femeia de acum aceeași sensibilitate și puritate sufletească care o caracterizase în copilărie. Într-o seară de ceață deasă, Radu i-a mărturisit Emiliei dilema cu care se confruntă. Stăteau pe terasa din spate, cu căni de ceai fierbinte în mâini, privind către umbra copacilor care se pierdea în negura serii. Emilia, trebuie să știi că poziția mea îmi creează o problemă etică foarte serioasă, a spus el cu vocea încărcată de îngrijorare. Dacă confirmăm că există într-adevăr un lup în zonă, sunt obligat să raportez prezența lui. Și ce s-ar întâmpla atunci? Autoritățile ar lua măsuri, s-ar organiza echipe de captură, s-ar folosi tranquilizante pentru a-l imobiliza. Dacă lupul este într-adevăr atât de special pe cât crezi tu, riscă să fie mutat într-un parc zoologic sau într-un centru de cercetare. Ideea că lupul ar putea fi închis într-o cușcă o îngrozea pe Emilia. Dar el nu este periculos, nu a făcut rău nimănui. Știu asta, a răspuns Radu cu blândețe, dar legislația nu face distincții bazate pe sentimente personale. Un lup este considerat potențial periculos, punct. Radu i-a explicat temerea lui că, fără înțelegerea potrivită, lupul, rănit în corp și în spirit de separarea forțată, nu ar avea șanse să se întoarcă la starea pe care o cunoscuse. Animalele captive dezvoltă adesea tulburări de comportament care sunt greu de tratat, iar un lup cu o legătură atât de specială cu un om ar suferi enorm de pe urma izolării. Ce sugerezi să fac? L-a întrebat Emilia, simțind cum greutatea deciziei îi apăsa pe umeri. Să fim foarte precauți, a răspuns Radu. Să nu vorbim cu nimeni despre asta, să observăm discret, să încercăm să înțelegem mai bine situația înainte de a lua vreo decizie drastică. Emilia s-a sprijinit pe această prietenie pentru a rezista presiunilor crescânde, dar simțea vocile satului, șoapte în piață, priviri care se abăteau, adunându-se ca norii înainte de furtună. Înțelegea din ce în ce mai bine că timpul ei pentru a lua o decizie se scurta și că forțele care se mobilizau în jurul ei erau mult mai puternice și mai periculoase decât își imaginase. Ceea ce nu știa era că chiar în timp ce ea și Radu discutau despre cum să-l protejeze pe lupul, alții făceau planuri care urmau să îi schimbe viața tuturor într-un mod pe care nu îl puteau anticipa. Situația a ajuns la punctul culminant când primarul Mircea Popescu, un om pragmatic și ambițios care își dorea să își mențină popularitatea printre localnici, a fost presat de crescătorii de vite și comercianții în panică să ia măsuri decisive. Zvonurile despre un lup de dimensiuni neobișnuite care rondează în jurul fermei Emiliei ajunseseră în fiecare casă din Râșnov, amplificându-se cu fiecare relatare. Într-o dimineață friguroasă de decembrie, când pământul era acoperit cu o pătură subțire de zăpadă, primarul și-a convocat consilierii pentru o ședință de urgență. Sala de ședințe din primărie era plină cu fermieri îngrijorați, crescători de vite cu fețele înnegrite de furie și comercianți care se temeau că zvonurile despre lupi vor afecta turismul din zonă. Domnilor, a început primarul cu vocea sa autoritară. Am primit numeroase rapoarte despre prezența unui animal sălbatic în zona fermei de la marginea comunei. Nu putem să ignorăm aceste îngrijorări, mai ales când este vorba despre siguranța concetățenilor noștri. Nicolae Bratu, cel mai mare crescător de vite din zonă, s-a ridicat în picioare cu fața roșie de nervi. Domnule primar, în ultima lună am pierdut 3 oi și un vitișor. Urmele pe care le-am găsit nu seamănă cu nimic pe care l-am văzut în 40 de ani de creștere a animalelor. Și eu am probleme similare, a adăugat Maria Stănescu, o fermieră în vârstă,
care avea o proprietate vecină cu a Emiliei. Animalele mele sunt foarte agitate noaptea. Găinile refuză să iasă din cotet, iar vacile se agită fără motiv. Primarul asculta cu atenție fiecare mărturie, notând pe o foaie detaliile care păreau relevante. În spatele sălii, Alex Popescu stătea tăcut, observând cu satisfacție cum planul lui se derula exact cum și-l imaginase. Informațiile pe care le primise de la Dorel se dovediseră extrem de valoroase pentru a alimenta temerile localnicilor. Ce măsuri putem lua? Întreba Dripper Petrescu, consilierul responsabil cu sănătatea publică. Nu putem să lăsăm situația să scape de sub control. Am consultat legislația, răspundea primarul, consultând o mapă groasă. Avem autoritatea de a autoriza capturarea sau relocarea animalelor sălbatice care pun în pericol siguranța publică sau proprietatea privată. Cuvântul capturare a creat un val de murmure prin sală. Unii localnici păreau ușurați, alții îngrijorați de implicațiile unei astfel de măsuri. Dar cum putem fi siguri că există într-adevăr un lup? Întreba Ioana Marinescu, învățătoarea din sat. Poate că sunt doar zvonuri exagerate. Am investigat personal situația, intervenea Alex pentru prima dată. Am găsit urme concrete, am discutat cu martorii, am analizat dovezile. Vă pot asigura că prezența animalului este reală și că reprezintă o amenințare serioasă. Alex prezenta fotografii cu urmele pe care le documentase în jurul fermei Emiliei, imagini care păreau de-a dreptul impresionante pentru cei care nu erau familiarizați cu urmele animalelor sălbatice. Dimensiunea și adâncimea lor, într-adevăr, sugerau o creatură de mărime neobișnuită. În plus, continua el cu autoritatea cuiva care avea experiență în domeniu, comportamentul acestui animal este foarte neobișnuit. Nu se sperie de prezența umană, nu evită zonele populate. Acest lucru îl face imprevizibil și potențial periculos. Primarul privea fotografiile cu atenție, calculând în minte consecințele politice ale fiecărei decizii posibile. Pe de o parte, trebuia să-și protejeze cetățenii și să mențină ordinea publică. Pe de alta, știa că orice măsură drastică putea avea repercusiuni asupra imaginii comunei. Ce procedură recomandați? Întreba el lui Alex. O operațiune de capturare profesională, folosind echipament specializat și tehnici care nu pun în pericol animalul, răspundea vânătorul cu încrederea cuiva care avea un plan bine structurat. Pot să coordonez o echipă de specialiști care să garanteze succesul operațiunii fără a provoca tragedii. Ideea unei operațiuni profesionale îi liniștea pe consilieri. Părea o soluție civilizată, modernă, care respecta atât siguranța cetățenilor, cât și bunăstarea animalului. După 2 ore de dezbateri, primarul Mircea a semnat decretul Nosepeacă 47/2024, care autoriza capturarea și relocarea animalului sălbatic responsabil pentru incidentele recente în zona rurală a comunei Râșnov. Decretul preciza că operațiunea trebuia realizată folosind metode umane și conforme cu legislația de protecție a animalelor. Vestea despre decret s-a răspândit prin sat cu viteza unui incendiu. Unii localnici erau mulțumiți că în sfârșit se luau măsuri concrete. Alții se îngrijorau de consecințele unei astfel de intervenții. Emilia a aflat despre decret de la Radu, care venise la fermă într-o seară cu fața palidă și ochii plini de îngrijorare. Emilia, trebuie să-ți spun ceva foarte important, a început el cu vocea tremurândă. Primarul a semnat o autorizație pentru capturarea lui Lupu. Vestea a lovit-o ca un pumn în stomac. Ce înseamnă asta? Înseamnă că Alex și echipa lui au autoritatea legală să instaleze capcane, să folosească tranquilizante, să facă tot ce este necesar pentru a-l captura, explica Radu. Operațiunea va începe în următoarele zile. Emilia simțea cum lumea se prăbușea în jurul ei. Toate temerile ei se materializaseră în cel mai rău scenariu posibil. Lupu, prietenul ei cel mai drag, cel care o așteptase cu fidelitate atâția ani, era acum ținta unei vânători oficiale. "I nu pot să las să se întâmple asta," spunea ea cu vocea tare de hotărâre. "Trebuie să îl avertizez, să îl protejez cumva." "Emilia, gândește-te bine," o avertiza Radu. "Dacă te opui unei operațiuni autorizate legal, riști să ai probleme serioase cu autoritățile. Și apoi, cum ai putea să îl avertizezi pe Lupu? Nu știi nici măcar unde se ascunde." Dar Emilia simțea în adâncul inimii că știa exact unde să-l găsească pe Lupu. Toate urmele, toate semnele din ultimele săptămâni îi spuneau că el nu era departe. Era acolo, în pădurea din copilăria ei,
așteptând momentul potrivit pentru a se arăta din nou. În noaptea aceea, Emilia nu a dormit deloc. Stătea la fereastră, privind către pădurea care părea să pulseze cu o viață proprie și planifica ceea ce era probabil cea mai importantă decizie din viața ei. Înfricoșată de perspectiva că lupul urma să fie capturat, Emilia și-a amintit de cutia de lemn îmbătrânită pe care o găsise în pivniță, plină cu scrisorile lăsate de bunica ei. Într-o dimineață în care ploaia bătucotorită acoperișul ca niște degete nerăbdătoare, ea s-a hotărât să o studieze mai atent, simțind că răspunsurile la toate întrebările ei se ascundeau în paginile acelea îngălbenite de timp. Prima scrisoare pe care a citit-o era datată 1987 și era adresată unei prietene din București. În ea, bunica povestea despre vizitătorul nostru fidel, care venea în fiecare iarnă să își petreacă câteva săptămâni în apropierea fermei. Draga mea Elena, scria bunica cu caligrafia ei elegantă, Albus s-a întors și anul acesta. Este măreț și impunător ca întotdeauna, dar observ în ochii lui o tristețe pe care nu am mai văzut-o înainte. Cred că și el simte că timpul nostru împreună se scurtează. Am înțeles că această legătură specială va trebui să fie transmisă mai departe, așa cum mi-a fost transmisă mie de la bunica mea. Emilia continua să citească cu inima bătându-i din ce în ce mai tare. Fiecare scrisoare dezvăluia o parte din adevăr pe care nu-l suspectase niciodată. În altă scrisoare, din 1993, bunica descria ceremonia prin care își transmitea responsabilitatea către următoarea generație. Nu este vorba doar despre îngrijirea unui animal, ci despre păzirea unei legături care datează din vremuri foarte vechi. Lupii albi din neamul lui Albus sunt păzitorii acestor păduri, iar noi, femeile din familia noastră, suntem menite să fim partenerii lor în această misiune. Fiecare generație de femei primește un pui de lup care îi va fi tovarăș pentru toată viața. Citind aceste rânduri, Emilia a început să înțeleagă că întâlnirea ei cu lupul nu fusese o coincidență, ci împlinirea unui destin care era scris în sângele familiei ei. Bunica nu o exclusese pe Dorel din cruzime, ci pentru că tradițiile dictau că această responsabilitate se transmitea doar prin linia feminină. Cea mai revelatoare scrisoare era cea din urmă, datată cu doar câteva luni înainte de dispariția bunicii. În ea, bătrâna femeie vorbea direct cu Emilia, ca și cum ar fi știut că nepoata ei va citi aceste rânduri într-o zi de criză. Dragă Emilia, dacă citești aceste rânduri, înseamnă că timpul meu s-a sfârșit și responsabilitatea a trecut la tine. Știu că totul îți pare imposibil, dar legătura ta cu lupul este reală și puternică. El te-a așteptat toți acești ani și acum vă este timpul să fiți din nou împreună. Dar să știi că această legătură vine cu o mare responsabilitate. Lupul nu este doar un animal de companie, ci un gardian al acestor locuri. El protejează echilibrul dintre lumea oamenilor și lumea sălbatică. Când acest echilibru este amenințat, el trebuie să acționeze. În cutia albastră din biblioteca mea vei găsi un amulet vechi care aparține familiei noastre de secole. Acesta va confirma legătura dintre voi și îi va aduce pacea de care are nevoie. Dar să nu uiți niciodată, această putere vine cu marea responsabilitate de a proteja atât pe lupul, cât și pe oamenii din jurul vostru. Cu mâinile tremurând, Emilia s-a îngrăpat către biblioteca bunicii și a găsit cutia albastră ascunsă în spatele unei colecții de cărți vechi. În interior era un medalion de argint cu o formă complexă, gravat cu simboluri pe care nu le înțelegea, dar care îi păreau familiar, ca și cum le-ar fi văzut în vise. Când și-a pus medalionul la gât, Emilia a simțit o căldură străină care îi curgea prin vene. Era ca și cum toate experiențele ei din ultimele săptămâni căpătau în sfârșit un sens, ca și cum toate piesele unei puzzle complicați se aezau la locul lor. În acea seară, pentru prima dată de când se întorsese la fermă, Emilia a auzit un urlet care nu venea din depărtare, ci din curtea din fața casei. Când s-a uitat pe fereastră, l-a văzut pe lupul stând în lumina lunii, măreț și frumos ca în amintirile ei cele mai dragi, dar acum cu blana albă ca zăpada și ochii albaștri care păreau să conțină toată înțelepciunea lumii. Nu mai era puiul vulnerabil din copilăria ei, ci un lup adult, impunător, cu o prezență care tăia respirația. Dar în privirea lui regăsea aceeași blândețe și inteligența care o făcuseră să se îndrăgostească de el cu ani în urmă. Emilia a ieșit încet din casă purtând medalionul la gât
și s-a apropiat de el cu pași prevăzători. Lupul nu a fugit, ci s-a apropiat și el de ea până când au fost atât de aproape, încât ea putea să-i simtă respirația caldă. "Lupu," a șoptit ea, întinzând mâna să îi atingă botul. "Mai așteptat cu adevărat atâția ani?" Ca răspuns, lupul și-a înclinat capul și a lăsat-o să-l mângâie, exact cum făcea când erau copii. Dar acum, contactul fizic dintre ei părea să creeze o legătură și mai profundă, o înțelegere care mergea dincolo de cuvinte. În momentul acela, Emilia a realizat că avea de luat cea mai grea decizie din viața ei. Alex și echipa lui urmau să înceapă operațiunea de capturare în următoarele zile. Primarul semnase deja autorizația. Întreaga comunitate se mobilizase pentru a-l prinde pe lupu. Dar acum știa că el nu era doar un animal obișnuit care putea fi mutat într-un parc zoologic. Era gardianul acestor locuri, parte dintr-o tradiție sacră care datează din vremuri de demult. Separarea lui de pădurile natale nu ar însemna doar o nedreptate pentru el, ci ar putea avea consecințe pe care nimeni nu le putea anticipa. În noaptea aceea, Emilia a rămas afară cu lupul până în zori, vorbindu-i despre tot ce se întâmplase, despre amenințarea care se apropia, despre teamurile ei și despre dragostea pe care o simțea pentru el. Lupul o asculta cu o atenție care depășea orice înțelegere umană, iar uneori își înclina capul ca și cum ar fi înțeles fiecare cuvânt. "Nu știu cum să te protejez," i-a mărturisit ea cu lacrimile și roindu-i pe obraj. "Sunt atât de multe forțe împotriva noastră. Primarul, Alex, chiar și Dorel, toți par să creadă că fac ce e mai bine, dar nu înțeleg ce înseamnă cu adevărat această legătură." Lupul s-a apropiat de ea și și-a rezemat capul pe umărul ei, într-un gest de consolație atât de uman, încât Emilia a simțit cum inima ei se frânge și se vindecă în același timp. Era un moment de intimitate perfectă, o reunire care transcenda toate obstacolele și toate amenințările din jurul lor. Când dimineața a început să se reverse peste dealuri, lupul s-a retras încet către linia copacilor, dar nu înainte de a se uita o ultimă dată la Emilia cu o privire care părea să spună: "Sunt gata pentru orice va veni. Dar să știi că, indiferent ce se va întâmpla, legătura dintre noi nu se va rupe niciodată." Rămânând singură în curte, Emilia a simțit cum o hotărâre nouă îi creștea în suflet. Nu putea să stea pasivă în timp ce lupul era vânat ca o fiară obișnuită. Trebuia să găsească o modalitate de a-l proteja, chiar dacă asta însemna să se confrunte cu întreaga comunitate. Primele ore ale dimineții și le-a petrecut scriind scrisori. Una pentru Radu, în care îi explica totul despre adevărata natură a legăturii ei cu lupul și îi cerea ajutorul. Una pentru primarul Mircea, în care încerca să-l convingă să anuleze operațiunea de capturare. Și una pentru Dorel, în care își cerea scuze pentru că nu înțelesese durerea lui și îl ruga să reconsidere sprijinul pe care îl oferea lui Alex. Dar în timp ce scria aceste scrisori, Emilia își dădea seama că timpul se scurta rapid. Prin fereastra bucătăriei putea să vadă vehicule necunoscute care se opreau la marginea satului, echipamente care se descărcau, oameni în uniforme care se organizau pentru o operațiune de amploare. Alex nu glumise când spusese că va aduce specialiști. Echipa care se aduna părea să fie compusă din vânători profesioniști, veterinari specializați în tranquilizarea animalelor mari și chiar oficiali de la Departamentul pentru Protecția Naturii din București. Privind spre această mobilizare impresionantă de forțe, Emilia a înțeles că se apropia momentul unei confruntări finale care avea să decidă soarta lui Lupu și soarta legăturii speciale pe care o împărțeau. Toate forțele se puneau în mișcare pentru noaptea următoare, iar ea avea doar câteva ore să găsească o soluție care să-i salveze pe amândoi. În noaptea în care toate piesele urmau să se mute pentru confruntarea finală, Emilia a simțit chemarea primordială care o trăgea către pădure. A lăsat un bilet pentru Radu, rugându-l să o aștepte în grajd. "El mă așteaptă acolo unde totul a început," scria fără să dezvăluie strategia. A lăsat și o eșarfă veche la ușă, ca și cum amintirea căldura de altă dată ar putea să îl ajungă pe el. Încălțându-și bocancii tăcuți, ea a pătruns în pădure cu pași hotărâți, cuprinsă de certitudinea că acea noapte avea să definească destinul amândurora. Mergând pe poteci acoperite cu frunze uscate, simțea aerul căpătând densitate, fiecare inspirație părând să conțină pulsul rădăcinilor milenare. Vocile vânătorilor răsunau în depărtare, amestecându-se cu pocnetul crengilor rupte sub greutatea bocancilor robuști.
Alex coordina operațiunea cu precizia unui strategist militar. Împărțise echipa în 3 grupuri care aveau să înconjoare zona unde fusese văzut lupul ultima dată. Tranquilizatoarele erau pregătite, capcanele de capturare vii erau instalate, iar căile de retragere erau blocate. Să țineți minte, le spunea el echipei prin stația de radio, animalul este deosebit de inteligent și experimentat. Nu vă lăsați păcăliți de mărimea lui, este rapid și imprevizibil. Dar ceea ce nu știa Alex era că planurile lui fuseseră compromise de un act de conștiință neașteptat. Dorel, frământat de remușcări pentru că tradase încrederea Emiliei, hotărâse să o avertizeze cu privire la detaliile operațiunii. În ultimele ore ale după amiezii, venise la fermă și îi explicase exact unde urmau să fie plasate capcanele și care era strategia echipei de captură. "Îmi pare rău, Emilia," îi spusese el cu vocea tremurând de emoție. "M-am lăsat orbit de resentimente vechi și am uitat ceea ce este cu adevărat important. Familia trebuie să fie mai presus de orice." Această informație îi dăduse Emiliei posibilitatea de a ghida pașii către o zonă pe care o cunoștea din copilărie, dar care era suficient de îndepărtată de capcanele lui Alex pentru a oferi siguranță. Când poiana s-a deschis în fața ei, același cerc de molizi unde, cu secole înainte, bunica ei îngrijise un lup palid, Emilia s-a oprit. Acolo, sub lumina argintie a lunii crescătoare, lupul a apărut atât de impunător încât părea făcut din umbre vii. Animalul a ezitat pentru o clipă, încovoind capul ca și cum ar fi recunoscut fata cu mâinile tremurătoare și apoi a înaintat cu pași măsurați până la marginea poienii. "Lupu," a șoptit Emilia, simțind cum inima îi bătea în ritmul cu bătăile pădurii. "Am venit să te duc departe de aici. Nu pot să las să te captureze." Dar în loc să se apropie de ea, lupul a rămas nemișcat, privind-o cu ochii lui albaștri care păreau să conțină toată înțelepciunea lumii. În acel moment, ceva extraordinar s-a întâmplat. Medalionul de la gâtul Emiliei a început să se încălzească, iar în mintea ei au început să curgă imagini care nu erau ale ei. Vedea pădurea prin ochii lui Lupu, simțea instinctele și emoțiile lui, înțelegea într-un mod care transcenda limbajul uman de ce refuzase să plece de lângă fermă în toți acești ani. Nu era doar dragostea pentru ea care îl ținea acolo. Lupu era într-adevăr gardianul acestor locuri, iar plecarea ar fi însemnat abandonarea unei responsabilități care îi fusese încredințată de natură însăși. Pădurea se îmbolnăvea fără prezența lui. Animalele sălbatice își pierdeau orientarea. Echilibrul delicat dintre lumea naturală și cea umană se destrama. "Nu poți pleca," a înțeles Emilia cu o claritate care a tăiat-o ca un cuțit. "Și eu nu pot să te forțez să faci asta." În acel moment de înțelegere profundă, anticipația deznodământului plutea ca ceața în jurul Emiliei. Ea simțea inima pulsând în unison cu bătăile pădurii. În jurul lor, vânătorii formaseră deja un semicerc de lanterne și arme în poziție, gata să întrerupă legătura care amenința tot ceea ce credeau că cunosc. Dar în momentul acela tăcut de întâlnire, ceva magic s-a întâmplat. Medalionul de la gâtul Emiliei a emis o lumină blândă, iar lupul s-a apropiat de ea cu o încredere pe care nu o arătase niciodată în prezența altor oameni. "Sunt gata să rămân cu tine," i-a șoptit ea, înțelegând în sfârșit care era alegerea adevărată. "Nu ca să te duc departe, ci ca să fiu alături de tine în misiunea ta." Transformarea care a urmat a fost atât de graduală, încât nimeni din echipa de vânători nu și-a dat seama inițial ce se întâmpla. Emilia nu s-a transformat într-un lup, ci a dezvoltat o legătură telepată cu lupul, care îi permitea să îi înțeleagă nevoile, să îi simtă emoțiile, să comunice cu el într-un mod care depășea limitele speciilor. Când Alex și echipa lui au ajuns în sfârșit la poiană, au găsit o scenă pe care nu o puteau interpreta. Emilia stătea lângă lupul cu o seninătate perfectă, iar lupul părea complet liniștit, ca și cum prezența oamenilor armați nu îl deranja deloc. "Opriți operațiunea," a spus Emilia cu o autoritate în voce pe care nu o avusese niciodată înainte. "Lupul nu este o amenințare pentru nimeni. Este gardianul acestui loc și eu sunt cea menită să fiu partenera lui în această misiune." Și apoi, ceea ce a urmat a fost cu adevărat magic. Lupul a început să se retragă încet către pădurea adâncă, dar nu singur. Emilia mergea alături de el, comunicând cu el într-un mod care părea să aparțină unei lumi de basm. Alex și echipa lui au rămas înlemniți, privind cum cei doi dispăreau printre copaci, ca două spirite care aparțineau pădurii,
mai mult decât lumii oamenilor. Nimeni nu îndrăznea să tragă, pentru că scena era atât de frumoasă și atât de pură, încât părea sacrilegiu să o întrerupă. A doua zi, Radu a găsit un ultim bilet de la Emilia, în care ea îi explica că și-a găsit adevărata vocație. Nu am plecat de acasă, scria ea. M-am întors acasă cu adevărat. Lupul și cu mine vom veghea aceste locuri și ne vom asigura că echilibrul dintre oameni și natură este menținut. Voi fi aproape întotdeauna, chiar dacă nu mă vei vedea. În anii care au urmat, poveștile despre femeia albă care apare prin pădurile Carpaților alături de un lup măreț au devenit legendă. Localnicii spun că animalele sălbatice nu mai atacă vitele, că pădurea este mai sănătoasă ca niciodată și că în nopțile de lună plină se pot auzi două voci cântând în armonie, una umană și una lupească, o melodie veche care aduce pace și protecție asupra întregii regiuni. Emilia își găsise în sfârșit locul în lume, nu în ciuda legăturii ei speciale cu lupul, ci datorită ei. Și lupul nu mai era singur în misiunea lui de gardian, ci avea alături pe cineva care îl înțelegea și îl iubea exact așa cum era. Dragi ascultători, sperăm că povestea Emiliei și a lui Lupu v-a emoționat și v-a făcut să reflectați asupra legăturilor speciale care pot exista între oameni și natura înconjurătoare. Pentru a continua această călătorie emoțională, am pregătit o playlist specială cu povești la fel de captivante care explorează complexitatea relațiilor dintre ființele umane și lumea care ne înconjoară. O găsiți aici, făcând click în partea stângă. Dacă v-a plăcut această poveste despre dragoste, fidelitate și găsirea adevăratului nostru loc în lume, nu uitați să vă abonați la canalul nostru și să dați like la video. În fiecare zi aducem povești unice care explorează profunzimea sentimentelor umane și legăturile magice care ne definesc existența. Nu pierdeți următoarele noastre conținuturi. Vă așteptăm în comentarii să ne spuneți care a fost momentul care v-a impresionat cel mai mult din această poveste despre reîntâlnirea sufletelor pereche.